pâinea fără gluten din Lidl. Sunt 3 chifle într-un pachet și costă 1,99 €, mi se pare. Vreau să vă spun că este super bună. Bine că a adus pâine fără gluten și în Lidl, deoarece este cel mai apropiat magazin de mine. Când am văzut că a adus paste fără gluten, am zis că trebuie soțul meu sigur o să aducă și pâine într-o zi fără gluten. Aici mi-am pus niște cărnițe în asta tocată. Zimbo scrie pe ea. Bună dimineața! Astăzi este prima zi de grădiniță pentru Ecam după o perioadă foarte lungă de stat acasă din cauza răcelilor. Și la grădiniță la ei au fost probleme, nu a fost suficient personal și ne-a rugat, ultimele 2 săptămâni, ne-a rugat să ne ținem copiii acasă care putem. Așa că nu am dus-o nici săptămâna trecută la grădini. Eu acum merg până la Lidl pentru că a văzut soțul meu niște pijamale pentru copii, pijamale pentru Crăciun și am zis să vin să-i cumpăr la Ecam. M-a păcălit. Mi-a zis să mergem la Woolworth și a venit la Lidl pentru că a știut că vin la Lidl. Baiulai. We're gonna give it a play. What is this? Văd că s-a mai ieftinit asta, era 89 înainte. Hai, buy this. What do we buy, huh? What's this? This. Yeah. How much cost? 5 euro. Can we see I come also? 5 euro? Here is this for the... Or we have this. This is for Christmas looking. No, buy this one. Shocks. Șosetele astea sunt super bune de purtat prin casă. 31, 34. Yeah, pink also. It's 2 euro, huh? 2 euro 2 stock. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, buy 2 bottle. Am chef să mănânc o smântână. Ketchup-ul ăsta este fără gluten. Astea sunt cu gluten. XXL wafel.
Mi-e foame. Ha? Soțul meu era să ia acest căruț. Leave, it's okay, this is... Your is here. Come we go. Produsele pentru bebeluși. Foloseam Aptamil și mai foloseam Hip lapte când era în bebeluș. Ia să fugim că suntem în întârziere. Ca să vă arăt cumpărăturile făcute de la Lidl, aici avem 10 ouă, pungi pentru gunoi de 50 de litri, unt, un mango, smântână, ridic, banane, cafea gold, o franzeluță, aici sunt lavete pentru bucătărie, prune, mi-a trebuit mie, bureți pentru vase, hainițe de la Lupilu pentru Ecom, aici este o bluziță, aici sunt pijamale de la Lupilu, sunt tot pentru Ecom și vin așa. Mărime 122-128, aici sunt șosete crăciunistice, astea sunt așa și astea alte așa, mărimea 31-34. Sunt cu chestiile astea aici de desubt și sunt foarte, foarte bune. Am cumpărat și anul trecut. Aici mai avem ceapă, un box de apă de 1,5 și aici un alt box de apă de 750 ml. Plouă, măi, plouă! E cam? Da. Ți-a plăcut la grădi? Da? Cum a fost astăzi? Au fost Ce-ai păpat azi dimineață? Adică la amiază? În cantină, ce-ai păpat? o păpat Nu zi-mi ce ai păpat, hai să mergem. Cartofi, ouă și sos? Și acum, după ce te-ai trezit, ce ai păpat aici sus? Te-am văzut că ai stat la masă, să știi. Tu nu m-ai văzut, eu te-am văzut. acolo sus sau jos? Aici sus, după ce te-ai trezit, ce ai păpat? I-am păpat tot cake. Ce? Păpat tot cake. Cake ai păpat? Prăjitură? Da, Bravo. am mâncat eu tot chili cu cake. Așa sau Hemia. Îți plac? Da. Uite, și o bluziță ți-o la mami, vezi? Și acolo ai șosete și mai în jos ai pijamale, uite. Da, și am o șosete de Moș Crăciun. Cu Moș Crăciun ai, da. Uite. Aici ai pijamale. Îți plac? Da, și verde. Roșu și verde. Și roz. Și roz, cu gri. Da, ăla cu ce? Renilul Moș Crăciun. Cu ren și... Să revenim și cu un update la casa noastră care o construim în India și mă bucur enorm de mult că de această dată nu am uitat ca să mai pun aici niște videoclipuri.
Cam atât în acest filmuleț. Eu sper că te-ai simțit bine alături de noi și dacă ți-a plăcut acest filmuleț, nu uita să îmi lași un like, să te abonezi dacă încă nu ești abonat, să apeși pe clopoțel ca să primești notificări de fiecare dată când postez un video nou. Îți mulțumesc tare mult pentru vizionare și îți doresc numai bine. Pe curând. Bye, bye!